Salut YouTube! Vreau să vă fac o reclamă la o comunitate. Minecraft Blush. Partenerul meu, Elena și Adrian Popescu. Tu încă nu zici salut, hă? Bate-te în cap. Salut. Bun. Acest multe chestii, las site-ul în descriere. Găzduiesc și servere hostate la domnul Tune. Și vreau să fac o reclamă. Da, Tune. La ce? La un site cap de mai mult. Da, cap de mai mult. Bun. Și cum să-l contactați? Păi... Stai să vedem. La mea, stune.oficial@yahoo.com. La Skype groza.samuel1 și poza aceasta, dacă îl găsiți. Și are multe chestii, texta pe aici, multe chestii, tresti, poze, radio fi. Opresc radio asta, văd. Avem un topic nou, poze. Mergem cu topic ăsta la poze. Bun, ceva cu de la textura Minecraft Blush. Se pare că e faină. Mă joc eu cu unul pe server de Minecraft și am sticker de diamante. Și cam atâta. Urmăriți voi că n-am eu timp să vă arăt tot. Și da, și puteți lua Minecraft Blush versiuni, adică versiuni de Minecraft Blush. Minecraft Blush. Aici versiune Minecraft Blush 1.46, 1.52, 1.45, 1.5 no lag, no bugs, 1.35 neo realistic, 1.6 1.help, 1.61 și 1.62 oficial și na. Și vreau să vă arăt cum să luați asta. Păi dați pe link-ul ăsta cu buzz, și launcher. Bun, dați pe ăsta un nou la dați, 300 este Minecraft Blush, download, eu nu mai iau că l-am, adică nu l-am. Nu mai ai? Ce mă? Nimica. Bine. 1.75 oficial, 1.8 oficial update, 1.74, 1.72, 1.71, 1.64 oficial. Bun. Cam atâta. Salut!